Un șofer care transporta colete s-a răsturnat cu mașina pe un drum din Craiova. Bărbatul ar fi circulat neregulamentar și nu ar fi adaptat viteza la intrarea într-un sens giratoriu. După peripeție, curierul a primit și o amendă de la polițiști. Incidentul a avut loc într-un sens giratoriu din Craiova. Un șofer de 24 de ani, care lucra la o firmă de curierat, s-a răsturnat cu mașina chiar în timp ce trebuia să livreze colete. Martorii spun că bărbatul circula cu viteză și nu s-a adaptat la condițiile de circulație în intersecție. La fața locului au ajuns câteva echipaje de polițiști care au dirijat traficul și l-au amendat pe șofer. Din fericire, nimeni nu a fost rănit în urma incidentului, din care au rezultat doar pagube materiale.